Salutare, dragile mele! Bine ați venit pe canalul meu! Acesta este episodul numărul 4 din serialul Un Crăciun Handmade, cadouri din suflet. În acest episod o să vă învăț cum puteți realiza acest minunat decor. Poate fi pus pe perete sau direct în brad. Aveți nevoie de o crenguță, fir Catania, o croșetă de 1,6 mm, o foarfecă și câteva mărgeluțe. Realizați o buclă, o puneți pe croșetă, lucrăm 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4. Introducem croșeta în primul ochi și facem un punct alunecat. Și a rezultat acest mic cerculeț. 3 ochiuri de lanț. Acestea țin locul unui picioruș dublu. În interiorul acestui cerculeț, 14 piciorușe duble. Să avem în total 15. 1. Am început cu 3 ochiuri de lanț care v-am spus că țin locul unui picioruș dublu și vom încheia rândul printr-un punct alunecat. Numărăm de jos în sus, 1, 2, în al treilea. Înfigem croșeta și facem un punct alunecat. Nu tăiați ața pentru că o vom pune în ac și vom adăuga mărgeluța la sfârșit. Începem cel de-al doilea rând. 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vom face un piciorul simplu în cel de-al treilea ochi. 1, 2, 3. O jumătate de picioruș dublu în următorul ochi. Am dat jeteu, introduc croșeta în ochi, trag firul, am 3 bucle pe croșetă, jeteu prin toate cele 3. În următorul, un picioruș dublu. Iar în următorul ochi, un picioruș triplu. Dăm de 2 ori ața, introducem croșeta în ochi, tragem firul, jeteu prin primele 2, jeteu prin următoarele 2, jeteu prin ultimele 2. Și numărăm, avem un ochi, 2, 3. În al treilea introducem croșeta și facem un punct alunecat. Repetăm, 6 ochiuri de lanț. Și din nou, 1, 2, în al treilea, picioruș simplu. În următorul, jumătate de picioruș dublu. În următorul, picioruș dublu. În ultimul, picioruș triplu. Și din nou repetăm, 1, 2, în al treilea, punct alunecat. Va trebui să avem 5 astfel de petale, să le numim. Steluța noastră arată astfel, avem deja 2, va trebui să avem 5. 6 ochiuri de lanț în al treilea ochi. Piciorul simplu, în următorul jumătate de picioruș dublu, în următorul picioruș dublu, în ultimul picioruș triplu. Și numărăm 1, 2, în al treilea, punct alunecat. Așa o să facem până la sfârșitul rândului, avem 3, va trebui să avem încă 2. Vom termina steluța, 6 ochiuri de lanț, în al treilea piciorul simplu, în al patrulea jumătate de picioruș dublu, în al cincilea picioruș dublu,
În al șaselea, picioruș triplu. Și numărăm 1, 2, în al treilea, punct alunecat. Și am terminat steluța. Acestea sunt apretate, exact așa o să arate după apretare. Nu tăiați ața, după cum puteți vedea, eu am făcut un șnur și am alternat. 70 de ochiuri, 50 de ochiuri, 70 de ochiuri, 50 de ochiuri. Puteți să puneți câte doriți. Eu am aici 7. După ce am apretat steluțele, le-am prins de crenguță, am făcut și această agățătoare, am folosit ambele fire și o croșetă de 2,5 mm, are o lungime de 50 de centimetri. Vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, nu uitați să vă abonați la canalul meu, acest lucru mă va ajuta foarte mult ca să pot continua cu acest proiect ambițios.